luptă pentru un loc la salon, pentru mini-vacanța pe care zic să o petrecem împreună, dar în condiții de siguranță. Florian a ajuns într-un salon, discutăm evident despre frumusețe. Neața! Bună dimineața, Răzvan, bine v-am găsit. Astăzi vorbim despre cum putem să ne aranjăm părul alături de Nicoleta. Bună dimineața, Nicoleta. Bună dimineața. Vorbim despre aranjarea părului în orice sezon și ce ne recomandă astăzi. Astăzi o să vorbim despre cum să facem acasă o coadă ponytail și să ne iasă așa cum ne dorim și cum vedem pe Instagram. Și dacă vom ține cont de câțiva pași foarte, foarte simpli, o să ne iasă o coadă superbă. În primul rând, vreau să vă dau două trucuri, așa mici, dar mari în același timp. Este foarte important să împărțim părul în două, da? Să facem practic două cozi într-una singură. De ce? Ca să avem înălțime cozii și să-i dăm înălțime cozii și să putem să obținem volum, atât în jurul cozii, cât și în față. Înainte trebuie să coafăm părul? Înainte este indicat să spălăm părul și să-l îndreptăm la perie, să îndreptăm foarte bine rădăcina, astfel încât el să se așeze frumos și să nu iasă toate firicelele care sunt micuțe, da? Tot baby hair-ul. În afara faptului că trebuie să împărțim părul în două părți și în două cozi, ca să putem să avem înălțime și să putem să obținem o coadă cu volum, este foarte important elasticul pe care îl folosim. Cel de dedesubt poate să fie un elastic simplu, un elastic normal, însă cel de deasupra este indicat să avem așa, un elastic din ăsta cu două agrafe. Și cum facem această coadă? Acum imediat o să vă arăt. Spune-mi, te rog frumos, trebuie neapărat să avem părul lung, bănuiesc. Poate fi făcută și pe un păr mai scurt, însă automat nu o să aibă aceeași lungime și nu o să se vadă atât de lungă coada, nu o să pară că avem așa un păr lung. Dar dacă facem acest lucru și împărțim părul în două părți, ea o să aibă și lungime, pentru că practic sunt două cozi, iar cea de dedesubt o împinge pe cea de deasupra, care îi dă și lungime. Bun, deci punem agrafa, răsucim elasticul. Și în contează de câte ori? A, nu, de câte ori, în funcție de cum este coada. În contradirecție, băgăm din nou agrafa în interior, la rădăcină. Astfel, ea este foarte, foarte strânsă. Da? Și dă și înălțime și volum. Și în felul acesta este și foarte rezistentă și nu ne scapă. Sunt persoane care au părul mai puțin, da? Nu atât de mult, nu atât de voluminos și atunci în momentul în care prindem coada cu un elastic simplu, ea se lasă pe parcursul zilei și nu putem să avem rezistență. Lăsăm părul așa? Adică, de exemplu, nu. Peste acest elastic putem trage o șuviță de păr? Da, sigur că da. Aici o să dăm volumul pe care îl dorim, da? Să lăsăm părul cât mai natural și cât mai messy, să spunem așa, să nu fie foarte aranjat. Aceste firicele le putem finisa cu un fixativ. Putem folosi și extensii? Putem folosi și extensii, sigur că da, care vor fi prinse tot așa de desubt, la coada, prima coadă, doar că asta este cam greu să facem acasă singure cu extensii, așa că e indicat să venim la salon pentru această coadă cu extensii. Iar elasticul îl vom acoperi cu o șuviță de păr. Ne ia foarte mult timp să facem această coadă acasă? Nu. Dacă respectăm acești pași, o să ne ia fix 10 minute. Ce alte idei ne dai de coafuri în această perioadă, mai ales că vine Paștele? Păi pot fi făcute buclele despre care am vorbit și data trecută, cele foarte legere, Hollywood waves-urile sau cele cu vârful drept, care se pot realiza foarte ușor și acasă. Pot fi făcute coafurile clasice pe clips, cu peria, cu perie rotativă sau cu peria și cu fănul, care arată foarte frumos și Delia își face tot timpul la casa asta. Dar și cocurile foarte, foarte simple făcute, tot la fel, foarte messy, foarte legere. Nu știm cum va fi vremea de Paște, așa că vreau să te întreb ce ar fi indicat ca să spun așa, să nu ne plouă. Da. Să ne plouă, e indicat o umbrelă. Bine, da, o umbrelă, sincer. Dar, să ne strice freza. Da, dacă totuși ne plouă, este indicat să folosim un produs înainte să ieșim din casă, da, pentru umiditate, dacă știm și ne uităm pe vreme că o să plouă, sau să folosim la fel un fixativ după ce deja toate firicelele sunt expandate. Cum spălăm părul înainte?
Este foarte importantă spălarea părului. Am mai spus lucrul acesta la orice fel de coafură, indiferent că facem doar o coadă simplă, indiferent că facem o coafură cu peria sau cu ondulatorul, spălatul părului face 80% din coafură. Pentru că în funcție de asta și în funcție de cât de bine și corect este spălat părul, coafura noastră va rezista sau nu? Și va arăta bine sau nu? Se mai poartă coada aceea spic? Da, sigur că da. Împletiturile se vor purta întotdeauna. Se poartă și anul acesta și o să vorbim și despre împletituri, pentru că sunt minunate și sunt superbe. Ele pot fi făcute pentru orice fel de eveniment, atât de zi, cât și pentru o ocazie specială. Și într-adevăr ne putem juca foarte mult cu împletiturile. Acolo este specialitatea mea. Deci e o gamă foarte largă. Nicoleta, îți mulțumesc mult de tot pentru că ai fost astăzi alături de noi. Răzvan, deocamdată atât de aici, mă întorc la voi. Mulțumim tare mult, Flori. Doamnele, domnișoarele, nu spun că își aleg varianta asta de coafiură pentru că dă și un pic de lifting, Bianca, știi cum zic? Adică mai îndreaptă de aici și de aici și, și ai mereu un zâmbet, așa. Pentru că de la... da, știi bancul cu oia care merg la doctor, părinții. Ce, domne, avem o problemă cu asta mica noastră, nu știm de ce are ochii așa migdalați. Și a zis, mai dați drumul la codițe.